Este un an de la constituirea Alianței pentru Integrare Europeană. În rezultatul alegerilor anticipate din 29 iulie 2009, 4 partide de orientare democrată au acces în Parlament, iar la 8 august a creat Alianța de Guvernământ. Ce le promiteau alegătorilor acum un an liderii Alianței pentru Integrare Europeană, aflăm din subiectul ce urmează. Suntem prezenți în fața dumneavoastră pentru a vă anunța că partidele politice, Partidul Liberal Democrat din Moldova, Partidul Liberal, Alianța Moldova Noastră, Partidul Democrat, au decis constituirea coaliției de guvernare Alianța pentru Integrare Europeană. Astăzi am pus temelia a acestei prime etape și vreau să vă spun că este o temelie foarte și foarte solidă. În mod evident că aceste discuții ale noastre continuă. Pe bună dreptate vă pune accentul și în continuare pe asigurarea calității funcționării și consolidării acestei funcționalități a Alianței pentru viitor. Vreau să spun că toate problemele ce țin de guvernarea Republicii Moldova le hotărâm noi în 4. Noi ne asumăm responsabilitatea de a constitui o guvernare democratică, de funcționarea democrației, de a simți omul ce înseamnă libertate, ce înseamnă presă liberă, justiție independentă, economie liberă. Echipa acestor 4 partide sunt oameni cu destulă experiență și noi garantăm că acest act de guvernare va fi eficient și noi vom depăși criza economică cât și cea politică din Republica Moldova. Alianța pentru Integrare Europeană și-a luat angajamentul în fața societății să restabilească statul de drept, să atenueze impactul crizei social-economice, să reintegreze teritoriul Republicii Moldova și să asigure integrarea europeană a țării noastre.